4. Este un joc foarte popular, un joc de curse. Îl am de mult, dar am spus să nu îl joc. Deci să nu-l filmez. Și acum uite-te că dați-vă asta fac. Scuzați-mă pentru româna asta. Pentru româna mea proastă, cum o vorbesc. Îmi place limba. Și să începem. Și dacă mă dublu, e din cauza că eu vreau să filmez și de pe telefon și de pe Xbox. Ați pot să-i dau upload pe YouTube. Și cam urât. Ce se întâmplă? O să găsesc și eu o altă modalitate. Sper că o să găsesc, sper că o să existe. Dacă nu există acum, o să existe mai încolo. Și să începem. Aici ne arată controlele, le știu ei, pentru că m-am mai jucat, v-am mai spus. Și hai, pornești. Nu știu de câte ori îți dai data și încep de la început totul, partea asta durează prea mult. În sfârșit, gata. Here's what I see. Haideți să mă impresionează felul ăsta. I see a festival that never ends. Where you can be whatever you want to be. Pentru un joc. It's not your dream holiday. It's your dream life. That's the horizon I see. And you begin. Sunetul. Asta e mașina cu dispare lângă, care apare pe toate. Dar nu și jocul ăsta are de mașina se impactă, trebuie să mă uităm. Și rewind-uri, asta îmi place mai mult la Forza. Nu are celelalte jocuri. N-au. Scuze. Și am dat game system-ul mai încet, că am auzit. Ce urât să auzim. Telefonul e lângă mine. Și mi-aud stream-ul. Doar mai dau rewind. Așa. Deci contul e și e peste zone. Nu în genul de sezoanele alea, în gen de sezoane ale anului. Acum suntem în toamnă. Este primăvară, vară, toamnă și iarnă. Și simplu, intri, de exemplu, pe asta puțin, da? După, intri pe joc. După 3 zile.
Vezi că e iarnă. Și cascadele, că se schimbă toată harta. Unde e apă, unde e viață. Din câte știu. Mai avem... Nu, ăsta e de cross country, că off-road-ul e pe... pe dirt, așa. Ăsta e pe pământ. Pe greu. Întotdeauna aud să începem să mă șaptăm de așa. Foarte ar fi pur și simplu tirat de bine. Aici. Bun. Aproape am ajuns, aproape am ajuns. Aproape. Nu! De ce? De ce? Ce se face? Acum este iar. De ce? Acum voi să nu vă uitați acolo jos, unde este ăsta. Am revenit. Oh, știu partea asta. Alright guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoint and let's go. Merg la un strategi, nu trebuie să-i coborâm. Dacă putem, dacă nu, trebuie... Nu trebuie. Doborul, cred că n-am reușit niciodată până acum să se dobor. Hai că mamă! X pe lângă mine, practic. Did we just lose yellow? X pe lângă. Trebuie să fac ceva. Așa, am revenit. Am tăiat puțin din videoclip cât am văzut că nu e ceva bine la stream. Și am tăiat puțin. Bine, putem de pe nou vedem aici. Coming up on the quarry. Ada tot un Britain Anglia, așa. Asta Anglia să fie mică, nu care Hey Blue, grab the needle with me. Los Angeles, așa. Red's down, red's down. Am venit pe acolo. Looks like I'm the only one left. Uitați, avem nevoie de like, dacă mai vreți să avem. Sau like de finiță. Apropo, o să vreau să link spre
Instagramul meu. Aveți Instagram? Summer. This is Hit Horizon. We are kicking off the summer season with the greatest race of all time. Point yourself in the direction of Horizon and put your foot down. First to the festival wins. So Și let's go. aici vedem cel mai rapid de mașini din joc. Don't sweat it. The Jets aren't in the race. They just happen to be here. Este un McLaren Senna. E mai bună. Ok, putea să spune și pe mine. Oh După yeah. avem Drivers coming from everywhere. Now it's a party. avem un Lamborghini. People are lining the streets to get a load of the action. Cheer these racers on, Din guys. spate, Come on. din fața mea. Doar o mașină. Asta. Asta singură. Asta din față cea mai rapidă mașină din joc și din lume, Bugatti Chiron. We got some awesome racing trucks out there too. După avem The most incredible hypercars are all here. I can see a Centenario, Ferrari FXXK, asta, ăsta beautiful e Bugatti Chiron. Aston Martin And is that a Vulcan. Vulcan? Oh, Horizon, you do not want to miss Este out on cel mai watching mult this. Ferrari. Look at that Senna go. I mean, the car, sure, but someone's got to be handling that thing. Asta. Final straight. I got to be. E un Lamborghini. Welcome to the Horizon Festival. Right. Avem voi ceva mai știu de asta? Eu. Quite a show. I tried my best. Is everyone here? Yep, all here, boss. Ready and raring. Great. Okay. Do we have Fabian here? Așa cum spune, ai auzit, ați auzit, a spus, where is Fabian? Pentru că ea mă caută pe mine și ăsta îmi place. Asta văd și mai mult. Hey, nice to meet you. I'm Kira, director of the Nice to meet festival. Looks like you've made a good impression with our talent scouts. This one might have a real chance of taking a spot on the roster. Rebecca's one of our former champions. She's giving me a hand running the Horizon road racing series. Trebuie să dau mai tare. I'll leave you two to get set up for the first race. Good luck. Right then, let's get you behind the wheel. Which one will it be? Acum trebuie să mă leg mașina. Știu exact care o iau. Ford, Audi. Exactly my choice as Prima well. mașină. We'll talk all about why later. Right now, we need to get you racing. Și trebuie să-mi schimb plăcuța. Apres to get in the car. Sau mașină. All right, let's get you set up with a personalized number plate. Bun. Go on, be creative. Exact cum să mi le schimb. Avizon. What? Aici. Gol. Nu. Unix. X. Și un D. D. Și un A. Un R. Ei, A. Pentru că sunt din câmpurile A. Ei, A. Perfect. Gata.
e monstruositate. Pentru început, asta e monstruositate. I expect you'll want to get a feel for your new Festival. car. So I've signed you up to some events to get you started. Stați. See you there. Să pun... Trebuie să pun subtitrele. Până acum nu prea ați auzit nimic, nu? Settings. Bine, l-ați înțeles. Difficulty, de fapt difficulty, că vreau difficulty, eu sunt la asta. HUD and gameplay, audio, aici cred că trebuie să dau puțin la radio volum, 7 SFX, GPS, radio DJ, accept, după la video, aici, language, trebuie să-mi schimb puțin pe unde, nu English UK, nu are, aha, US. De fapt este aici System Language, care e US pe a meu. Și unde este? La video, la audio, Streamer Mode. Streamer Mode on. Cred că te lași de în gameplay. Camera Ana, Picture, Durangway, Speedometer. Aici trebuie să-i dau la digital, așa îmi place mie. Units, metric. Și la Icon. Cred că la chiar nu știu unde e. O să caut pentru data viitoare. Bun. Cum să facem o cursă cu noul nostru Audi? Cred că ar fi prea lung episodul ăsta și o să-l fac în două... Oh, nu, m-am băgat în două părți. Nu știu unde se schimba radio-ul. Radio 8, The House. You will arrive at your destination. Pentru că sunt pe streamer mode și îmi pune doar muzica care e pe streamer. Atunci hai să dăm mai tare muzica. Spun și eu. Foarte tare. Welcome to the Horizon Road Racing Series. Perform here and you'll be invited to more events. Perform there, and someday, who knows, I might even find space for you on the roster. Ia, ce subtitrări? Aha, subtitrări. Font. Vedem continuare. Acum aveți și voi subtitrări. Știți ce se spune? Asta. Prima subscripție de pe videoclip, de pe canal. Spuneți-mi în comentarii dacă mai vreți să mai facem niște episoade. O să filmez cam toate jocurile care am în cap să le filmez, pe care le-am, fiecare un episod din ele și după vedem noi cum se întâmplă. Stați că
Nu pe la settings. La... A, nu. Nu că mă avem niște setări pentru că nu place ce trebuie să controlează. Lap 2, cred că. Da. La mine nu se vede. Lap. Da. Nu știu de ce. Dar nostalgie să-mi văd mașina asta. Iarăși. Îmi duc înainte pur și simplu doar cu asta. Am jucat prima oară când am început. Mă gândesc acum de ce m-am mișcat cu ea. Anul trecut, de ce nu m-am mișcat cu ea? Și cred că o să-mi pun și o muscă pe videoclip ca să le editeze mai bine. E 4 și încă un ecran. Vai, virează super tare. Checkpoint. Finish. Locul 1. Bun, acum aș vrea să când upgrade puțin mașina. Balans. For your first race at the festival, that was some nice driving out there. Keep performing like that and you'll be invited to the next round of the series. Bun, cum se upgrade mașinile? Hello, I'm Anna, your automated natural navigation assistant. I'll help you explore the festival and find activities throughout the UK. Press Anna. I need Okay, Fabian. influence. I have set your route to a new race in the Horizon Road Racing series. Wow. Hey Fabian, your radio should have presets for our resident Horizon stations. Horizon Pulse, Horizon Base Arena, Horizon Block Party, and Horizon XS. See what takes your fancy. Și cum Horizon Festival Site X Enter. Să vedem cum se turnează, dacă vreți. Bun, My Cars. Audio ăsta. Și dăm. Și am aici. Upgrade and tuning, asta e. It's a garage, Custom obviously. upgrade. It's where you come to work on your cars. Makes sense so far. Here's engine upgrades Yes, if you're working under the hood. să vă tunați cum vreți. Doar eu aș vrea să The mechanics of the festival keep an archive of every engine setup that you can access here. Have a browse, get one rigged up under your hood, and enjoy. Tuningul ăsta îmi place. Bun, și cam atât pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!